Da, și cum spuneam, sperăm să fie mulți abonați și la mine și la Teo. Sperăm, după ce vom face amândoi câte 40 de abonați, evident eu înaintea lui, vom face un episod live cu el, voi face eu un episod live cu el și o să continuăm seria de videoclipuri cu Watch Dogs sau de pildă cu FIFA. Dar până atunci să ne întoarcem la această partidă care se pare să fie tu scapul tău de telefonul mătii, care l-am scăpat eu. Se pare să fie un meci complicat împotriva celor de la Chelsea, pentru că nu ne lasă spații libere între ei și nu putem pasa în fața. N-am cum, bă, să pun întunecat să vezi și tu. Tu zici și tu acolo ceva. Da, bravo, ce să faci tu. Eu îți fac promovare, tu te joci. Și avem ocazia de gol! Aoleu, aoleu, cum apără Thibaut Courtois. Șghe Peter Cech. Portarul celor care a fost la Chelsea, portarul minunat care a primit gol din partea lui Rusescu în partida din Champions League, care am câștigat-o cu 1-0 pe Arena Națională, însă să nu mai stăm de povești și să ne întoarcem la partidă. Boateng cu o lovitură de cap dezamăgitoare pe lângă poartă. I-am zis și lui Tiranianu Gaming să-mi facă o promovare ca să am și eu mai mulți de abonați. Evident, o să fac și o promovare lui Tiranianu Gaming, dar evident, cred că abonații mei sunt normal și abonați la Tiranianu, pentru că Tiranianu este un băiat, un om apreciat de ceilalți, are 90.000 de abonați, iar când voi ajunge acolo, cred că o să zboare porcii. Acum o împingere, însă nu dă nimic arbitru. Suntem pe Allianz Arena, dacă nu mă înșel. Însă ne întoarcem la meci. Un meci categoric greu, foarte greu împotriva celor de la Chelsea. Iată acum un șut blocat, dacă nu bloca acel șut. Era evident. Vă dau și cererea de prietenie, de fapt, nu, dați-mi ADD pe Facebook, mă numesc Andrei Florin FCP și am o poză de profil nu mai știu ce poză de profil am. Cu o floare care bate soarele în camera telefonului. Însă mai puțin contează ce imagine de profil am. Să ne întoarcem la acest șut! Aproape de golul de 1-0. Oprim puțin filmarea, după care o să continuăm cu celelalte faze mai periculoase. Avem o fază periculoasă, atențiune, Vidal! Șut peste poartă. Un șut peste poartă. O să filmăm doar 9 minute, din păcate, pentru că nu vreau să filmăm 15 minute, să dureze maxim 2-3 ore încărcarea pe YouTube. Vreau să facem acest video de maxim 9 minute ca să se încarce în maxim jumătate de oră pe YouTube. Să vă uitați la acest episod, pentru că i-am pus un fundal cu excelent, drăguț. Și de-abia aștept să văd cum o să iasă și câte butoane de like o să apese abonații mei. Dar ce am făcut aici? Nici nu știu ce. Gata. Am apăsat pe un buton care ne duce direct la portar și putem apăra cu portarul. Însă nu vreau asta. Ce? Ne-a dat roșu. Vom filma din minutul 80. Până atunci, bye bye. Bine, mă! A dat gol, mă! Bine, mă! Nu, am pornit din nou filmarea pentru că
arăt acest gol minunat. Și ne-am întors, dragi prieteni, este 2-0 pentru Bayern München, însă au ocazie cei de la Chelsea. Bine, mă, bine. Bine, mă, bine, mă. Iar din nou ocazie la Chelsea, 2 minute suplimentare pentru această... Ce era să ne dea gol acolo? Au departe și cam atât a fost pentru astăzi. Așteptăm să se termine meciul, dar cam atât a fost pentru astăzi decât episodul acesta. Vă mai așteptăm și cu alte cereri și păreri despre episoade, cu ce vreți să mai facem episoade. Dar până atunci vă spunem la revedere. Pa, pa!